Bună ziua, dragii mei, și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii În grădina Danei. Bună ziua, Georgica! Bună ziua, Dana! Vai, uite, ai o scamă aici. Aoleu, știu ce mă așteaptă, dacă mă pigulești atâta, iar ai de gând să mă pui la muncă? Nu te pun, nu te pun. Aștept de la tine tot felul de sfaturi, că uite, o săptămână n-am făcut nimic, am dat pomul ăsta jos. Păi n-am fost, dragă, ocupați, n-am fost la târg. E adevărat, tot timpul găsim noi explicații. Da, Da, dar sfaturi. grădina, uite cum arată. N-arată frumos. Trebuie să o pregătim atunci. Da, fii atent. Da. M-am gândit că în locul ăsta să pun un alt pom. Am eu un pom excepțional pentru această grădină frumoasă a ta. Care? Ai auzit de Paulovnia? E ușor de crescut? Dom'le, crește 4 metri într-un an. Pe cuvântul meu, este senzațional. Și unde îl găsesc? Trebuie să-i dau un telefon lui Marinică. Aha. Deci Are nu Marin. rezolvăm săptămâna asta. O rezolvăm când vrei tu? Numai să-mi spui când. Da. Hai, cât mai repede, auzi? Da. Da. Merge așa, eu m-am gândit la ceva mai exotic, Mai exotic decât Paulovnia? Da, Știi nu ce știu. flori frumoase are? Știi că ăsta Serios? alungă țânțarii, are un miros plăcut, umbrește. Bine, atunci punem aici un, cum îi zici tu, Paulovnia? așa, și acolo tăiem dudu. Nu! Nu astăzi, nu astăzi. Da. Și poate punem un cireș japonez. Dacă ne dorim să avem un cireș japonez în grădină, să ne spuneți ce trebuie să facem, cum să-l obținem. Păi, în primul rând, puteți să-l achiziționați ori deja aflându-se la container, ori dacă îl luați din pepinieră, cum e cazul acestuia, trebuie să așteptați undeva până după căderea frunzelor, pentru că nu este momentul bun acum de scoatere din teren. Abia după ce îi cad frunzele, atunci se pot scoate. Ei se livrează cu balot de pământ, întotdeauna cu balot de pământ, ca prinderea să fie sigură. Coroana se taie primăvara sau și toamna. Se poate scurta primăvara după ce trece perioada de înflorit. Nu trebuie exagerat totuși cu tăierile, pentru că va stimula foarte mult creșterile vegetative în detrimentul formării mugurilor floriferi care vor fi pentru anul viitor. Și în plus el trebuie să crească și să-și formeze natural o coroană. Nu... Cel mai frumos la ce înălțime putem să-l avem în grădină? Și la înălțimea asta este extrem de frumos, pentru că deja înflorește și nu fructifică, este un aspect important, dar înflorește superb în primăvară, nu se pune neapărat problema unei anumite înălțimi optime. Dar dacă are un 3 metri, 4 metri... Este deja aproape de maxim, de înălțimea lui maximă, nu este un arbore extrem de înalt. Și după ce este plantat, având grijă să nu avem, să nu-l luăm cu rădăcină, ci cu balotul de pământ, cum a zis, îi trebuie multă apă? Cireșul, în general, nu suportă foarte multă apă. Suferă imediat, semnele se văd foarte repede la cireș și de la apă prea multă. Și în special acum, în perioada de toamnă, trebuie rărite udările. Se va uda după plantat și apoi treptat se va înceta cu administrarea apei, pentru că vine frigul, vine oricum perioada ploioasă. Este adaptat oricărui teren, preferă totuși un sol afânat, un sol mai afânat și bine drenat. Trebuie să-i mai punem îngrășământ în primul an sau în al doilea an? Se poate da primăvara, sigur, și pe urmă în timpul vegetației. Se pot administra îngrășăminte nu mai târziu de august, cel târziu august. Se poate veni cu îngrășăminte foliare, apoi se poate veni cu îngrășăminte granulate, care se pot presăra direct pe teren. Și alte recomandări pentru el? Iarna rămâne așa sau trebuie învelit în folie? Nu, iarna rezistă foarte bine, nu este nevoie și oricum învelitul cu folie nu se recomandă, pentru că suferă mai tare de la folie. Deci, acolo punem un... Paulovnia. Așa, așa. Da. Aici un cireș japonez. Așa. Așa. Și acum ce facem? Acum strângem frunzele. Că bine zici, că bine. Ia, pune mâna. Nu,
Tu strângi frunzele. Eu sunt frunzele. Da, și eu te sfătuiesc. Nu mai e bine, da. Da. Ce mă sfătuiești? Să le strângi foarte bine, le facem o grămăjoară. Și le dăm foc. E cum să dai foc la frunze? Asta este cea mai mare greșeală pe care o face fiecare om care are un petic de grădină. Trebuie să facem din ele vermicompost. Adică cel mai bun fertilizant natural pentru grădină, pentru ghivece, pentru jardiniere. Păi și cum fac vermicompostul ăsta? E foarte simplu. Vrei metoda științifică sau metoda empirică? Nu, aia e empirică. Metoda empirică este că se strâng toate grămadă, toate resturile vegetale acolo și inclusiv gunoiul menajer, dar îl cernem. Nu punem acolo plastic, sticlă sau metal. Deci iau frunzele, le pun într-un loc, da? Și acolo pun și resturile astea de la cartofi, de la varză, de la... Extraordinar, măi, deșteaptă. Asta îmi place mie la tine, că prinzi repede. Da. Și ăla, în timpul iernii, dacă mai ne ducem în piață și luăm și 200-300 de grame de râme de la pescari și le punem acolo, garantat faci în primăvară un vermicompost care bate orice fertilizant care îl găsești pe piață. Da, mă, da. În pământul ăsta tu nu vezi cum e. Păi nu, că după aceea întâi nivelăm aici frumos, să băgăm niște pământ și nivelăm frumos. Păi de unde iau pământ? Pământul ăla care se decopertează ca să se construiască autostrada și centura și toate. Ai tu o cunoștință ceva? E ca în Caragiale. Trebuie să ai pe cineva undeva care ar vrea, care ar putea, dai un telefon și îți aduce basculant aici. Și m-ai ajuns să-l întind? Vedem. Da. După ce îl întindem frumos, punem gazon. Cum? Până pun sămânța, până ea se mă apucă încă 5 ani aici. Păi nu, frate, că nu pui sămânță cu sămânță. Știu o metodă mai bună. Da? Metru cu metru. La Nușfalău, Sălaj, în mijlocul a sute de hectare nemuncite, doi tineri, Andra și Ișvan, s-au hotărât să obțină gazon pe o suprafață de 12 hectare. După ce s-au școlit prin Olanda și au muncit la cele mai bune firme producătoare de gazon din Ungaria, s-au întors acasă să facă bani din ce au învățat. Sămânța olandeză, în combinație cu pământul românesc și experiența ungară, au dat naștere unui cocktail de succes. Așa că profităm și noi că i-am cunoscut pe cei doi și încercăm să aflăm cât mai multe despre gazon. E o zonă mediteraneană și deci aici noi producem mai multe tipuri de rulou. Producem pentru zone mai secetoase, producem pentru zone mai umbroase, deci avem gazon de secetă, de umbră și de sport. După însămânțare, gazonul care se vede acum aici, deci gata pentru livrare, deci el 10-12 luni de zile de vegetație. În perioada asta de un an de zile, să vorbim de un an de zile, deci în perioada asta vine tuns minimum de 50 de ori, udat, îngrășământ, anual de 4 ori, fertilizat, chiar și de 5 ori perioada de iarnă, și cam atât. Din momentul recoltării, la locul unde o să ajungă el, în curte, trebuie să fie o suprafață bine pregătită, afânată, fără buruieni, unde el vine montat. Deci proprietarul trebuie să știe că trebuie să-și sape grădina, să scoată buruienile, da? Să trateze cu ceva pământul, să fie cu îngrășământ deja. Da, se folosește un starter, un îngrășământ starter la montare care ajută la înrădăcinarea gazonului la locul respectiv și primele 2-3 udări se fac foarte intensive. Și după ce l-ați montat dumneavoastră, trebuie să aibă grijă, să-l ude, nu? Da. Așa este, el primește. Dar toate acestea îi le spuneți dinainte la telefon și înainte de a cumpăra. Așa și este. După ce l-ați montat, nu? Și înainte și după. Deci sfaturile profesionale le dăm clienților noștri poate să întrețină în condiții cât mai optime. De câte ori ar trebui să tundi eu gazonul să arate perfect? Așa, o dată la săptămână, o dată la 2 săptămâni? Sunt perioade de vârf de creștere, de pildă lunile aprilie-mai, când se pornește vegetația. E recomandat chiar să fie tunsă mai des. Englezii tund din 2 în 2 sau din 3 în 3 zile. La noi, măcar perioada de vârf ar trebui tunsă mai des, din 3 în 3 zile. Vine căldura mare care puțin îl prinde creșterea. Atunci, într-adevăr, se poate cu o dată la săptămână. Și mașina de tuns iarbă, obligatoriu. Obligatoriu, performantă, care e foarte important să adună iarba. Sunt idei că trebuie deci lăsată. Nu trebuie lăsată. Trebuie lăsată pe el iarba. Nu e foarte bine.
Obiceiul vechi că se lasă, că mai dă un îngrășământ la iarbă, nu. Că aia pe iarbă, asta e gazon totuși. Există o diferență între iarbă și gazon, nu? Dar, celora care ne privesc, iubitorilor de animale, vă spun direct că nu puteți avea un gazon frumos în curte decât dacă vă țineți căței departe de el. Noi totdeauna, deci dacă ne sună clientul și zice că are un animal acasă, deci noi suntem pe principiu, deci gazonul cu animalul, deci undeva nu merge. Nu merge, corect. Dar acum omul trebuie să aibă și curtea frumoasă, vrea să țină și animalul, atunci, deci ce se întâmplă? Deci, de exemplu, câinele, deci dacă el face treaba pe gazon, deci urina, zona aia se arde. Oamenii mi-au spus ce dom'le, ai câine, nu merge gazonul, urinează, face gropi, e pe unde calcă, lasă urme, se distruge. Împățim grădina, deci asta nu înseamnă că acum, să zicem, nu se pune nu gazon, se pune normal. Deci acum dacă este pentru câine un loc separat și să zicem în timpul zilei o oră se lasă pe gazon, nu se întâmplă absolut. Ar fi păcat să aruncați banii pe fereastră. Vă spun eu, care am la ușă un super cățel. Totuși, 1 metru pătrat de gazon costă 13 lei și mai puneți la socoteală banii de pregătire a solului și de întreținere de după montare. Asta dacă vă doriți un covor de gazon frumos și nears. Pentru orice sfat, Andraș și Ișvan vă stau la dispoziție. Ai văzut, mai Georgica, să mă grăbesc, să nu pierd oferta. Nu te grăbi, pentru că graba strică treaba. Dănuțo, noi am tot dat sfaturi și parcă le-am uitat. După o atentă și o profundă gândire a unui desen, trebuie să lăsăm loc să plantăm niște flori în grădină. Vai! Dar nici nu se putea să fim amândoi pe aceeași undă, cum ai început tu să spui chestia asta. Ia, fii atent, fii atent. Am aici o sapă și uite, deja sunt pregătită cu niște crizanteme. Ține de țapa asta. Nu, stai puțin. Măi, nu acum? Nu ești atent. Nu vrei să mă ajuți. Nu e vorba de ajutat. Dar cum să pui tu crizanteme acum? Am spus după ce Acum să pun. Dragă, ție îți lipsește ceva, ești neatentă. Am zis, după ce punem covorul... Asfaltic? Ei, covorul asfaltic, dragă, covorul de gazon. După un desen foarte bine gândit, lăsăm loc unde să punem florile. Nu mă fofilezi, tu pune mâna de telefoane să facem rost de sămânță, că eu mă gândesc cum să amenajăm pe unde să punem. Pentru ce sămânță? Pentru flori. Mai crizantemele se pun din butaș, se prind din butaș. Draga, e la vița de vie. Nu. Nimic la nu crizanteme. Fii atent. Crizantemele se mulțesc prin butaș. Este un alt mod de înmulțire. Așa, și butașii de unde îi luați? De pe alte crizanteme, de pe alte plante mamă. Folosim plante mamă de pe care le îngrijim toată iarna ca să avem primăvară să facem butaș și acele plante sunt sacrificate numai pentru a lua lăstărei de pe ele. Deci acesta e un lăstar tânăr? Da. De unde știu că e un lăstar tânăr? Păi știți că nu este nici lemnos, dar nici prea fraged. Se ia și se taie cu un cuțit sau cu o lamă sau chiar se rupe exact pe nod. Se fasonează puțin și felul acesta se pune la rădăcinat. În nisip, turbă puteți folosi, deci un substrat care absorbe multă apă. Și din bucățica asta mică se face o plantă mare. Plantă mare? Da. Durează. Da. Un butaș trebuie să înrădăcineze cam în 20 de zile. Căldură să nu fie mai frig de 18 grade, dar nici mai cald de 25 de grade și umiditate cât se poate de multă. 90-98%. Deci tot spre primăvară, da? Cam în când? Tot spre primăvară. Deci, după cum știți, nici crizantema nu îngheață peste iarnă, le rămân rădăcinile, iar după ce pornesc în aprilie-mai lăstarii, butașii noi, atunci se pot recolta și în felul ăsta poți să le înmulțești. Trecem de la ghiveci în grădină cam prin mai, nu? Da, la începutul mai. Cu cât
perioada de creștere este mai lungă, cu atât se face mai mare și mai voluminoasă o crizantemă. Da, sunt frumoase, mie îmi plac foarte sunt tare. Frumoase, sunt flori de sezon, acum pentru toamnă. Da, v-am spus, îmi place și mirosul lor puțin amărui, dar sunt unele mici și unele mari. Da, sunt mai multe soiuri. Cam câte sunt așa de câteva curiozitate? Sute. Fiecare culoare este alt soi. Eugen Lolea cultivă flori de când se știe. Părinții și bunicii tot asta au făcut, așa că domnia sa duce mai departe tradiția familiei și secretele meseriei. În timp, tainele s-au păstrat, doar tehnologia a evoluat. Astfel, domnul Lolea a trecut de la crizantema din pământ la cea din ghiveci, de la lemne la gaze, de la folia simplă la cea vopsită și de la munca non-stop la cea cu vacanțe. Muncește împreună cu soția, cu care de altfel a și hotărât să-și dedice o parte din timp familiei. Totuși, nu e o activitate pentru femei? Creșterea florilor era așa este o activitate pentru oricine are răbdare. Da? Eugen Lolea ne-a invitat la Timișoara în primăvară. Atunci ne vom putea bucura de culorile și frumusețea miilor de flori ce cresc în cei peste 2000 de metri pătrați de seră. Una dintre cele mai consumate legume din lume, a doua după cartof, morcovul este originar din Afganistan și este cunoscut în special pentru proprietățile sale de reglare a vederii. La început avea culoarea albă, însă prin selecție naturală s-a obținut morcovul portocaliu de astăzi, dulce și fraged, cu un conținut important de caroten, provitamină cu proprietăți puternic antioxidante și anticancerigene. Pe lângă faptul că dă gust preparatelor culinare, iar calitățile sale nutritive sunt remarcabile, morcovul este recunoscut și pentru proprietățile sale terapeutice. El conține vitaminele A, B1, B2, C, săruri minerale, cum ar fi calciu, magneziu, fier, potasiu, sodiu, fosfor și beta-caroten, pigment vegetal cu proprietăți antioxidante. Zici că nu punem acum crizanteme. Păi nici n-am gândit desenul. Aha, la un strat de morcovi, Morcovi în gazon. Parcă mă și văd, iepurașul Georgică merge pe gazon și caută morcovi. Ei, bun, aici punem gazon și în partea cealaltă facem o grădină de legume. Ce? Cum ar fi fost să culeg acum? Numai că eu nu mă prea pricep și trebuie să mă învețe cineva. Cine? Poate niște copii. De mult, pe vremea când uneltele erau făcute din piatră, oamenii cultivau deja morcovi. Astăzi, morcovul este foarte apreciat pentru vitaminele sale. Semințele de morcov se sădesc primăvara cât mai devreme, ca să aibă timp să încolțească. Suzy are în grădina ei un loc anume numai pentru morcovi. Morcovii au nevoie de aer și lumină ca să crească și le priește mai ales pământul uscat. Suzy se străduiește să-și amintească unde a sădit morcovii, fiind atât de mici, abia dacă se zăresc în iarbă. A sosit timpul ca grădinarul să se odihnească un pic, așteptând ca miracolul să se înfăptuiască. Pe măsură ce morcovii cresc, Suzy are destule de făcut. Curăță răsadurile, ajutând rădăcinile să se dezvolte în voie. Tot acum vor fi smulse și buruienile. Răsplata pentru hărnicia ta o vei primi la toamnă. Căldura și lumina care transformă natura vor da morcovilor frumoasa culoare portocalie.
sosește vremea recoltei, nu te grăbi să scoți morcovii din pământ. Coaja lor se întărește mai bine dacă îi mai lasă să stea acolo un pic. Și frunzele? N-avem nevoie de ele. Păstrăm doar delicioasele rădăcini într-un loc răcoros cum e pivnița. În timpul iernii, morcovii de pe masă îți vor aduce aminte de frumoasele zile de vară. Mai, Georgica, da. Bravo! Îmi plac ideile tale. Deci în față punem pomul ăla de... Paulovnia. Așa, cireșul japonez. Exact. Punem gazon, da. Și pe urmă punem și flori. Păi pune așa. Floarea. Hai că m-ai convins. Ce faci cu ea în brațe? Pune-o jos, că ai treabă. Stai să vezi. Știi serialul ăla de la televiziunea română Twin Peaks? Da. Da? Ei bine, acolo era doamna cu butucul, eu sunt doamna cu floarea. Și cu idei multe, doamna cu idei multe care mă pune pe mine la muncă, da? Da. Dar în spate ce facem? Ți-am zis, pregătim un locșor în care o să facem vermicompost. Păi le punem așa? Nu trebuie să le tocăm, mărunțele. Păi hai, dă-i bătaie, ce mai stai atunci? Păi nu faci tu? Cum să fac eu? De aceea eu mă pricep, am putere? Păi nici eu n-am putere, am aici un ajutor, dar nu pornește. Aha. Păi n-avem noi campania aia să ne ajutăm unii pe alții? Că bine zici. Hai, cine ne ajută? Ionică. Ia vină, Ionică, nu stai spectator, ia să vedem aici. Păi eu zic să-mi dai o mână de ajutor. Ce s-a întâmplat? Nu pornește. Ai amorsat-o? Să ce? Să o amorsezi. Cum? Păi are o pompă rapidă de amorsare. Ia uite. Are o pompă rapidă de amorsare. Vezi, măi, ce înseamnă un om la locul lui? Ce idee mi-a venit. Dragi telespectatori, vreți să câștigați un motofierăstrău din ăsta? N-aveți decât să ne trimiteți pe adresa televiziunii Calea Dorobanță 191 răspunsul dacă are sau nu are pompă rapidă de amorsare. Deci răspunsul la întrebarea dacă are sau nu are pompă de amorsare. Am fost și o rimă. Este că da. Aha. Da? Păi nu mai stați de vorbă, hai că... Păi a început campania de întrajutorare a oamenilor. Păi, ia, întrajutorează-mă un pic. Aha. Hai că ne-am scos. Ionică, hai. Dragilor, și acum momentul culminant. Să vedem cine a câștigat un motoferăstrău. Scrisorile le-a amestecat destinul și poștașul. Eu mă uit la dumneavoastră și să vedem ce scrisoare prindem. Ia uite una. Păi repede înainte. Să vedem răspunsul, că zice că așa e la regulament. Răspuns. 1,75 cai putere. Bravo! Întrebarea era câți cai putere are motoferăstrău. Știți dumneavoastră, da? Câștigătorul este Rat Alexandru Andrei, localitatea Araci, numărul 11, județul Covasna. Ia zi, le-a mărunțit bine Ionuț? Foarte bine. Aha, bravo. Începe să dea rezultate campania noastră de întrajutorare. Bun. Deci, e cazul să ne mai ducem și noi la alții, nu să-i ajutăm pe alții, măcar să le facem ceva dezastru. Păi eu nu te ajut pe tine. Așa. Fii atent, și săptămâna viitoare tăiem și săpăm ce aduci tu pământ. Bine, dacă e ordine, cu plăcere. Dragilor, până data viitoare, când sper că mai învățați ceva de la noi, să faceți treabă, să vă meargă bine, să fiți sănătoși și ne vedem data viitoare, deci, cum am spus, în grădina Danei. Acum, noi ne ducem repede la viața satului. Pune și tu o cămașă alta pe tine. Hai, la revedere! Toate cele bune! Pune-mă și tu ceva, o cămașă. Nu taci! Emisiune sponsorizată de Ruris,